Doamna doctor, din câte înțeleg, mediul în care noi trăim este unul foarte complex. Care ar fi concluzia? Concluzia este că, într-adevăr, noi suntem făcuți să trăim în acest mediu, numai că problema este proporția acestui mediu. Toată lumea știe că dacă faci foarte multe radiografii, nu este bine, pulmonare. De asemenea, știm că nu este bine să ne expunem la soare foarte mult, pentru că ne ardem, da? Pielea cu ultraviolete. De asemenea, știm bine că nici cuptoarele cu microunde nu sunt foarte recomandate, adică trebuie să le folosim cât mai rar. Deci, trăim într-un astfel de mediu, suntem obișnuiți cu astfel de mediu, dar cantitatea, faptul că în ultimul timp am dublat, am înmiit aceste unde noi înșine, trebuie să știți că nu este un lucru foarte bun. Cu alte cuvinte, am început să creăm noi aceste unde care au devenit malefice, unde care ucid. Deci am exagerat. Exact, în această tehnologie a noastră. Și o să punem un filmuleț acum despre undele care ucid. Bonsoir à tous, bienvenue dans Hors Série sur France 3. Ce soir, un documentaire, une enquête sur cette question essentielle. Sommes-nous menacés par les ondes électromagnétiques de nos téléphones portables, des antennes relais, du Wi-Fi, du micro-ondes? Elles sont partout, ces ondes invisibles et pourtant bien là, tout autour de nous. En France, dans le monde, des scientifiques, des associations s'alarment. Et si ces ondes pouvaient provoquer des cancers, des troubles neurologiques? Est-ce que quelqu'un s'en souvient? Il y a 2 ans, en France, le gouvernement a organisé un Grenelle des ondes pour répondre justement aux inquiétudes. Qu'en est-il ressorti? Eh bien, à ce jour, rien. Alors, les ondes menacent-elles notre santé? Est-ce qu'on nous cache quelque chose? Pourquoi les scientifiques sont-ils aussi divisés sur cette question? Est-ce que ce sont les pressions des grands opérateurs qui expliquent l'inaction du gouvernement? Serions-nous à la veille d'un scandale majeur de santé publique comme celui de l'amiante, par exemple? Mauvaises ondes, c'est notre documentaire ce soir. Une enquête passionnante et inquiétante aussi, vous allez le voir, de Sophie Le Gall. Malgré ses demandes répétées, sachez qu'aucun opérateur téléphonique n'a accepté de répondre à ces questions. Je vous souhaite une très bonne soirée sur France 3. Elles sont inodores, elles sont invisibles, et pourtant elles sont bien là. Ce sont les ondes électromagnétiques. Micro-ondes, Wi-Fi, téléphonie mobile, jamais une technologie ne s'était développée aussi vite. En 15 ans, le portable s'est imposé à tous, que l'on soit adolescent ou adulte. 64 millions de portables sont en activité pour 64 millions de Français. Plus de 100 milliards de minutes de téléphone portable ont été consommées en 2009. Les technologies des ondes se sont déployées sans que les scientifiques soient certains de leur innocuité. Les chercheurs s'affrontent encore à coups d'études contradictoires. Mais certains d'entre eux sont convaincus de la dangerosité des rayonnements de ces appareils. J'utilise un téléphone, mais chaque fois que je peux, j'utilise une oreillette parce que vraiment ce que j'ai vu sous le microscope m'a fait peur. Des normes sur les ondes électromagnétiques ont été adoptées dans le but de protéger la santé. Quand un utilisateur téléphone avec un téléphone qui est conforme, est-ce qu'on risque strictement rien pour notre santé? Les normes actuelles sont obsolètes. Ça veut dire qu'elles ne protègent de rien. La norme est faite pour l'industrie. Elle est faite pour protéger l'industrie et non pour protéger l'être humain. Les opérateurs ont couvert le territoire de 78 000 antennes relais, à la ville, tout comme à la campagne. Les habitants qui vivent à l'ombre de ces pylônes s'inquiètent et s'interrogent. En France, il n'existe plus d'espace sans antenne. On voit ici des débuts d'embryons, encore des débuts d'embryons. Ce qui leur faisait peur, c'était le fait d'associer un enfant malade à l'antenne relais. Désormais, les technologies sans fil sont partout. Nous vivons dans un monde d'ondes. Le monde entier est infesté par ces ondes. Vous en avez absolument partout et il n'y a aucune possibilité de revenir en arrière. Nous sommes tous les cobayes de la plus grande et de la pire expérimentation.
Dans nos maisons, dans nos appartements, les ondes ont envahi notre quotidien. Éric Damas est ingénieur au CRIREM, un laboratoire indépendant spécialisé sur le champ électromagnétique. Il se rend à notre demande dans cet appartement parisien, représentatif des logements français d'aujourd'hui. Bonjour. Bonjour. Je me permets d'entrer. Grâce à ces sondes, l'ingénieur va pouvoir détecter les ondes électromagnétiques des appareils et des technologies sans fil présentes chez Karine. Alors comme équipement dans votre maison, vous avez quoi en particulier? Alors, Dans la cuisine, un micro-ondes. Vous mettez pleine puissance, puis vous le lancez. Donc là, à cette distance-là, j'ai quasiment 4 volts. Donc quand vous en servez, restez pas à proximité. 4 volts par mètre, ce micro-ondes est parfaitement dans les normes. Pourtant, les ondes émises par cet équipement inquiètent Éric Damas, tout comme ce téléphone fixe sans fil qui rayonne autant qu'un téléphone portable. Donc là j'ai 5 volts, 5,62. Et forcément, quand vous téléphonez, vous mettez ça contre votre oreille. Ouais. Et en plus, sur les téléphones de maison, c'est des conversations qui ont tendance à être beaucoup plus longues. Ouais. Donc c'est une pollution que je trouve majeure. T'as dit que ça pouvait émettre? Non, j'aurais jamais imaginé. Pour moi, même s'il était sans fil, c'était complètement différent d'un portable. Hein. C'était comme un fixe. Donc oui, non, j'aurais jamais pensé ça. Éric Damas a repéré d'autres sources de pollution à proximité du tapis de jeu. En bas, on voit un petit carré noir qui fait fonctionner le téléphone sans fil de maison. Près de cette antenne qui sert pour le téléphone sans fil, là, j'ai 3 volts 5. Presque, voilà, je suis passé à 4 volts 5. Et puis là, sur l'antenne Wi-Fi, j'arrive à du 3 volts. Le Wi-Fi et la base du téléphone sans fil émettent dans les normes, mais l'ingénieur a tout de même une réserve. Alors, là, on est encore dans une zone beaucoup trop proche de ces ondes. Par rapport à ça, moi j'appliquerais le principe de précaution. C'est un public très très sensible. Donc le mieux quand on voit ça, c'est les préserver, quoi. Dans le doute, moi je pense qu'il faut mieux s'abstenir. Et ces technologies-là, si vous en avez besoin, au moins les écarter le plus possible. Parce que du coup, il n'y aura pas de champ dans cet espace-là, quoi. C'est bien d'être conscient de ça pour pouvoir adapter les choses et faire en fonction. Ouais. Oui, c'est des choses auxquelles vous n'aviez pas fait attention quand vous aviez installé votre appartement. Non, déjà parce qu'on n'a pas forcément beaucoup de choix pour disposer les choses. Et puis parce que non, j'étais pas du tout consciente de ces choses-là, hein, c'est sûr. Alors j'ai remarqué dans votre appartement, parce que vous avez des jeunes enfants, que vous avez un babyphone. Oui. L'appareil. Sur l'appareil, on a une valeur de 4 volts. C'est un émetteur donc assez puissant, on a quand même 4 volts par mètre à côté. C'est un public très jeune, excessivement jeune. Donc par rapport à ça, par rapport à ce type de champ, c'est vrai que c'est peut-être pas une technologie très adaptée, quoi. Est-ce que là-bas dans le berceau, vous trouvez combien? Donc si je me mets là, au niveau de ses pieds, j'ai quasiment 2 volts, 2 volts là. Comme la plupart des Français, Karine et sa famille ignorent tout des ondes qui les entourent. L'industrie a généré ce brouillard électromagnétique sans pour autant en informer le consommateur, et cette méconnaissance lui a permis de prospérer au-delà de ses espérances. Doamna doctoră, să înțeleg că tehnologic vorbind am creat de fapt o aparatură care ne agresează în propria casă, în propriul mediu. Se numește tehnologia avansată, știți, în ghilimele spus. Da, noi am creat-o, telefoanele, de exemplu, ați văzut, din ce în ce mai moderne. Și suntem într-o goană de a crea modele noi pe care le-am dat până și copiilor. Deci sunt copii mici care se duc la școală și au deja telefon și este foarte problematic. Pentru că ei n-au încă sistemul imunitar foarte bine dezvoltat, marea majoritate știm că nu l-au bine. Și atunci trebuie să știți că aceste emisii, dacă n-au protecții, pentru că există și protecții pe telefoane care se pun, ca să nu emită așa, ar trebui
toate telefoanele cu copii, pentru copii să aibă sisteme de protecție anti-aceste radiații. Dar suntem într-o goană, deci, de a ne dezvolta, dar și ne a te autoagresa, pentru că nu facem decât să băgăm bani într-o tehnologie, să ne preocupe, să băgăm inteligență, da? Într-o tehnologie care produce până la urmă autoagresiune. Nu e o tehnologie foarte bună pentru ființa umană. Acum duce la boli în timp, pentru că să știți că noi avem, de exemplu, pe Raiocom frecvențe pentru a elimina aceste vibrații. Deci la noi intră la categoria boală acest lucru. Deci tehnologia aceasta poate determina... În exces, și în exces deja, dă un fel de dependență, suntem într-o dependență tehnologică care a depășit dependența de internet, de exemplu. Știți acest lucru. Suntem într-o dependență, toți copiii, da, toți adolescenții sunt, mai ales cu ultimele jocuri care sunt aici, e o dependență pe internet care a depășit dependența de droguri. Tot dependență este, tot o nocivitate este. Acum, ce ar trebui să facem? Pentru că deja a intrat în obicei, știți, am implementat deja adânc acest lucru și nu este bine, este vicios. Asta mă întrebam și eu. Exact, ce am putea să facem? În primul rând să conștientizăm prin aceste emisiuni și prin studii care s-au făcut și să ieșim în natură. Să începem să creăm un mediu natural, adică să ne regăsim pe noi înșine, pentru că am creat o lume artificial tehnologizată în care nu ne mai regăsim, în care nu ne mai putem vindeca. Acum, vedeți, când vorbim de vindecare, trebuie să vorbim de energie, pentru că am văzut că peste tot despre energie este vorba, și cu vibrații, pentru că vibrațiile sunt purtătoare de energie. Dacă vrem să încărcăm corpul energetic, trebuie să încărcăm prin vibrații, cu herți, deci, da? Și așa face medicina holistică. Medicina holistică, spuneam, noi facem prin acupunctură, pentru că fiecare meridian are anumită vibrație. Și în momentul în care meridianele sunt reglate, noi putem să le reglăm numai vibraționale, foarte simplu. Și prin Raiocom avem peste 100 de frecvențe pentru fiecare organ în parte și, vedeți, este o abordare foarte naturală în acest context al unui mediu vibrațional normal în care trăim. Noi suntem vibrații, deci în funcție de ce emitem, pentru că o să vedeți în următorul filmuleț cu David Icke că noi de fapt emitem aceste vibrații și emițând aceste vibrații, gândurile noastre sunt vibrații. Mintea noastră emite unde? Da? Gândurile sunt ceva ce noi le emitem în aer. Am avut emisiuni despre acest lucru. Nu le vedem, dar dumneavoastră câteodată le percepeți, că dacă eu, de exemplu, emit niște gânduri către dumneavoastră și atitudinea mea, la un moment dat, dumneavoastră cam știți ce gânduri emit eu. Pot să fie de ură, de iubire, adică mă simțiți cam ce gânduri aveți. Trebuie să știți că nu mă simțiți întâmplător, pentru că le percepeți. Și le și vedeți, le și interpretați, toate astea, știți? Acum, vedeți, la om, acesta nu am depistat în acest spectru vibrațional până acum, că noi am văzut diverse unde, da? Dar unda sufletului? N-am văzut-o. N-am văzut-o, pentru că e și energie. Noi s-ar putea, la un moment dat, în acest spectru foarte bogat, să începem să depistăm și să le vedem. Pentru că ați văzut că, de exemplu, și anumite radiații nu le putem vedea decât cu ochelari, cum sunt razele X, știți? Nu le putem vedea decât cu ochelari. Acum, să nu ne mirăm, deci, că într-o zi vom putea detecta vibrațional propriul suflet. Și o putem să vedem cât e, cum arată, ce vibrație are, dacă e joasă, dacă e mică, și să putem să-l tratăm așa. Să-l încărcăm. Modul, deci, cum emitem și cum simțim și mai ales cum gândim, ne creează pe noi înșine, pentru că dacă noi gândim bine, ne creăm bine. Adică noi emitem bine, asta înseamnă că fiecare organ primește o vibrație înaltă, deci e sănătos. Deci vibrația noastră este pozitivă, da, determinată de gândurile noastre pozitive. Și asta înseamnă stare de sănătate. Dacă noi gândim defectuos, ca de exemplu frică foarte multă, ca de exemplu dezamăgire, energii negative, acestea sunt vinovăție. Sunt vibrații foarte joase. Ce credeți că fac în corp? Ravagii. Și atunci se creează boli. Deci noi, practic, în funcție de ce vibrație emitem, noi ne creăm pe noi înșine și realitatea din jurul nostru, că o să vedem următorul filmuleț cu David Icke, că de fapt noi creăm tot ce se întâmplă, noi creăm universul. Suntem proprii noștri creatori și propria noastră realitate. O să vedem acest lucru în următorul filmuleț. What we feel has now been scientifically shown to be provable. And what you're going to see now are what happens to particles of sand and other various particles when a sound resonates across a plate and resonates those particles in tune with the sound.
Because when we think, we're not just sending out a wave which resonates the energy, we're sending out on a frequency outside of the range of human hearing, we're sending out a sound. Everything is sound. When we think, a sound goes out, it resonates the energy around us to that sound. And what you're about to see are some pictures that show this happening when sound is introduced, and how sound takes random particles and turns it into astonishing form. And that's how this universe was created. In the beginning was the Word, and the Word was sound. So what you're looking at here is merely particles formed into patterns by sound. They were all over the place to start with, just in random positions on the plate. As soon as the sound appears, they form into these patterns, because everything is sound, and it is sound that turns matter and energy into form. Patterns on wings of birds and insects are all the manifestation of the sound vibrations. Every organ in our body resonates to a certain frequency. And when our thoughts and emotions and stress and the vibrations that causes de-harmonize the vibrational state of our various parts of our body, we become ill. We think ourselves into illness because we're affecting the vibrational state of the body. And so every time you think and feel, you're resonating a frequency which is making the energy around you resonate to the same frequency. What you give out is what you create. Here you're seeing mini galaxies just formed by particles and sound. This is how the galaxies and the universe and the solar systems were formed and continue to be held in the structure they're in through sound. If the sound changes, the matter changes, the energy changes. So when you look at what it says in texts like even the Old Testament, in the beginning was the Word, and the Word was sound. And sound is everything. When you think and feel, you're creating sound. This is how the heart beats at a certain resonance. All you're looking at here are interacting frequencies making a beat. And so while the frequency of the heart is at the right level, it beats in the normal number of beats a minute. But when we become stressed, we affect that frequency and the heart beats faster. And so everything is sound, even the human heartbeat, and the interacting frequencies that make it happen. And we've seen the galaxies, and now here are the planets forming, just on a plate from particles caused by sound passing through them. This planet has a resonant frequency. It's called the Schumann cavity resonance. But basically, while that frequency holds, the planet will hold its present form. If the frequency changes, the form will change. It's the same with everything. And here you see sound being passed through ion filings and particles, and therefore creating form once again. And from these pictures, it's hardly difficult to see how the human body is formed through sound resonating energy, and how that physical form is held as long as that sound matrix is held. But once that changes, the physical body changes. So there you've seen, with stunning effect, how sound creates form. We're like walking, talking movie projectors. Let me put it this way. Our inner self, our state of being, our attitudes are resonating us to a certain vibrational frequency. You change your attitudes, the frequency changes. Hate has a certain frequency, and when we feel hate, we resonate the energy around us, that is us, to the hate frequency. We feel love, we resonate it to a different frequency. This energy that we put out with this vibrational code within it, created by our thoughts and attitudes, then draws towards it a reflection of itself. Other energy fields, people, places, ways of life, experiences that sync with what we're putting out. Therefore, what we are in here, we externally create. Dragi telespectatori, iată că emisiunea noastră a ajuns la final. Îmi doresc să vă fi plăcut tema dezbătută de noi astăzi. Până data viitoare, să aveți armonie în suflet. Să fiți credincioși și sănătoși.